Ferrari intrați? Ne străduim. Dar să pilotăm atent, da? Cu prudență. Victor, în primii trei intrați? Ion e mai optimist ca tine. Uite, urmărește și mașini sunt în fața noastră și și dotări au ei. Алёша, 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 Алё
Подвитос какой-то. Какая шкалюшка. Пройдет, пройдет, пройдет. Нет. Капец эти речки. Проблема техники. Патрул, патрул, сади коннектат. Кумай товер патрул. Шляста ей сон. Будет Амандонет за композиция. Мадук сувет, чимой фак. Патруль. Puntea față. Puntea față? Da, puntea față s-a rupt. Chiar la prima sau ați încercat? Eu cred că ea s-a rupt acolo în vârful dealurilor când fața era în aer. Da, Jimny-le câștigă. Probabil să prinde mâinile ca la
Aici nimeni nu trece fără libiotcă. Вот какая цена твоя интрат. Уже знакомо тут. Он упирается, пусть мы с вами. А нет, я покачиваю.